Am să țin minte când nu m-ai iubit, cât nu m-ai sunat, cât nu te-am simțit, cât nu te-am avut, cât nu m-ai dorit. Am să țin minte cât nu m-ai iubit. Lasă-mă în pace, nu-mi pasă ce simți. E mai ușor să-mi observ decât să mă scos din minți. Poate nu mai simt nimic, ți-am dat sufletul meu să-l faci tu mai frumos. Tu l-ai luat și l-ai întors pe dos. Ți-aș spune ceva, te-aș învăța, dar nu mai am chef, nu sunt mama ta. Iubirile mari se rup mai mereu, dar nu-mi pare rău, rău, rău. Vezi tu, am o inimă, nu am 10. Bate, bate și pompează sânge rece. Ai avut mereu biletul, dar acum a expirat. Trenul fericirii tale l-ai ratat. Te-aș săruta, te-aș îmbrățișa, aș fugi cu tine pe planeta ta. Ne-am luat de mână și-am îmbătrânit. Să nu uiți cât te-am iubit.